4. Înainte însă vreau să vedem imaginile zilei care vin de la Botoșani, acolo unde procurorii DNA au descins în mai multe locații, printre ele Consiliul Județean, sediul PSD Botoșani și locuința Doinei Federovici, cea care ocupă poziția de președinte al Consiliului Județean Botoșani. Este și șefa organizației PSD Botoșani. În momentul de față sunt în continuare percheziții. De asemenea, anumite persoane au fost deja duse la audieri. Acuzația este legată de trucarea unor concursuri pentru ocuparea unor posturi în Spitalul Județean, un spital județean extrem de controversat care a fost condus de un lăcătuș mecanic pe vremea când Alexandra în acest an murea, o gravidă care a implorat medicii timp de 7 ore să o ajute. Haideți să vedem ce spune Doina Federovici, repet, președinta PSD Botoșani, șefa Consiliului Județean Botoșani, despre această descindere a procurorilor DNA. A fost efectuată o percheziție domiciliară, după cum ați văzut și dumneavoastră. Am pus la dispoziție toate documentele solicitate de către organele abilitate. Consiliul Județean nu face parte din această speță. Înțelegem că este vorba de o unitate spitalicească. Nu au fost ridicate înscrisuri sau documente oficiale. Au fost și la mine acasă și de asemenea nu au fost ridicate niciun fel de documente. V-ați spus despre ce e vorba? Detaliile din anchetă dumnealor le vor comunica. Deci, repet, Consiliul Județean nu face parte din această anchetă. Pentru că vorbim de o unitate sanitară care se află în subordinea Consiliului Județean. Deci, repet, nu au fost ridicate documente, alte înscrisuri. Le-am pus la dispoziție tot ce au solicitat dumnealor. Știți de ce este vizat sediul partidului PSD? Probabil pentru că eu am și calitate politică. Sunteți și dumneavoastră vizată în calitate de om politic? Păi, din moment ce au venit aici, cu siguranță da. Recunoaște Doina Federovici că este vizată de această anchetă a DNA. Imaginile cu descinderile, doamnelor și domnilor, sunt foarte importante pentru că acolo o să vedem ofițeri de la Direcția Generală Anticorupție. În mod normal, cei care pun acea tehnică de interceptare în birouri și este în momentul de față această informație că au fost puse aceste elemente de înregistrare, că a existat această aparatură în birouri, că există interceptări în acest dosar și o să vedem care este legătura atât cu sediul PSD Botoșani, de asemenea cu locuința Doinei Federovici și cea care este șefa Consiliului Județean Botoșani.